Vreau să facem un test pe care eu îl fac întotdeauna, pentru că vorbim de educație. Vreau doar să repetați, să mă imitați ce fac eu, dacă se poate. În ritmul meu. Haideți, vă rog frumos, că vă văd. Am luminile, dar vă văd. Bun. Punem mâna pe umărul drept. Punem mâna pe umărul stâng. Pe ceafă, toată lumea. Și la Sibiu, și la Cluj s-a râs, și la Iași. Ce vreau să vă zic acum până a începe? Atenție la atenția dumneavoastră. Pentru că ați fost atent foarte mult la mine, nu știu dacă meritam acea atenție și v-am furat atenția. Un om care îi se fură atenția, în special copiii, li se fură destinul și viața. Pentru că acolo unde ne este atenția, acolo ne este energia și timpul. Și aceste două, nu știu cum să le numesc, daruri, sunt daruri de la univers când ne-am născut. Vreau să invit pe scenă pe Teodora Drăgoi, care vine tocmai din București, pentru a lua mie și altor speaker de aici un interviu. Teodora, mulțumim mult! Mulțumesc tare mult, Răzvan! Bună ziua tuturor! Mă bucur tare mult să fiu alături de dumneavoastră astăzi. Îi mulțumesc Niculinei pentru această șansă, pentru această bucurie de a reveni în mijlocul oamenilor care își doresc cu adevărat să facă ceva bun pentru viața lor. M-aș fi bucurat ca părinții mei, ca eu să fi aflat de această informație pe care astăzi cei care vor fi pe scenă o vor furniza cu mulți ani în urmă, însă niciodată nu e prea târziu, mi-a spus de foarte multe ori Niculina. Și încă ceva, consider că toți cei care sunteți astăzi aici, sunteți pentru că sunteți pregătiți pentru această informație. Și de ce spun asta? O cunoșteam pe Niculina acum 10 ani, cred că. Singurul lucru de care am avut nevoie de la ea pentru a-mi da șansa să trăiesc în bucurie, în liniște și pace, a fost prin această vorbă. Noi venim din lumină, noi venim dintr-un spațiu, dintr-un univers, cu toate aturile, cu tot ceea ce este mai bun în lumea asta posibil. Așadar, care este norocul nostru de fapt? Este că noi conținem cu adevărat tot ce este bine și frumos. Important este aici, pe pământ, să învățăm să experimentăm și să manifestăm. Și pentru a experimenta și manifesta este suficient să întâlnești omul potrivit. Cred că Niculina este unul dintre acei oameni. Nu cred, sunt sigură de treaba asta. Și apropo de jocuri, am și eu ceva pentru dumneavoastră. Un experiment, să spunem, ca idee. De ce? Pentru că un om nu este suficient niciodată ca să schimbe, să facă zgomotul bun. Așadar, Niculina, prin ceea ce ne învață, ne face să fim parte dintr-o comunitate care poate într-o zi va fi majoritară și atunci vom trăi ușor, frumos și bine. Și vreau să faceți după mine următorul exercițiu. Îmi ții puțin microfonul? Mulțumesc! Cu toții, întâi batem cu 2 degete, apoi mergem cu câte 2 degete, 3 degete, 4 degete și apoi cu toată palma. Este pentru noi toți, pentru toți cei care astăzi suntem aici. Vă mulțumesc tare mult și sper să învățăm cu toții lucrurile pe care ni le doream cu adevărat, ca să plecăm de aici acasă, cu zâmbetul pe buze, cu încredere de sine și cu disponibilitatea de a împărtăși cu cei din jurul nostru toată învățătura de astăzi. Mulțumim mult de tot. Da, ne mai trebuie un microfon. Începem primul interviu din această după-amiază. Răzvan este luat la întrebări. Mulți dintre dumneavoastră îl cunoașteți, îi știți activitatea, îi știți mesajul pe care ni-l transmite cu fiecare ocazie și din ceea ce am discutat cu el și cu mulți alții, să știți că mesajele lui până acum au ajuns la peste 11 milioane de oameni, de persoane. Așadar, din moment ce publicul tău este atât de larg, înseamnă că mesajele tale, cuvintele tale, învățăturile tale sunt bune. Răzvan, pentru început, pentru cei care poate nu-ți cunosc povestea de viață, vreau să vedem de ce ai ajuns tu în povestea asta, pentru că, în general, oamenii care activează în această zonă de învățare pentru ceilalți sunt oamenii care au descoperit că au depășit o nevoie, au depășit un blocaj și atunci
încearcă să le spună și celorlalți cum să le urmeze exemplul. Și încep prin ceea ce citeam într-un interviu pe care l-ai acordat nu de mult și spui așa: tu trebuie să curgi cu viața. Da, noi nu trebuie să ne opunem vieții. Am învățat de mici să ne opunem, să vedem tot mereu partea negativă și nu știu dacă e rău sau bine, însă, pentru că dacă tu vezi partea negativă, partea de frică, de blocaj, poate cumva te protejează, pentru că al nostru creier, pe el nu-l interesează ca noi să fim milionari sau de succes sau prezentatori sau creatori de cărți sau de content. Păi îl interesează să supraviețuim și într-un fel, da, să te opui sau să-ți fie frică este ca o protecție. Însă, dacă tu nu curgi cu viața, trebuie să te gândești la un lucru. Universul se schimbă permanent. Cea mai importantă constantă a Universului este schimbarea. Universul se schimbă și tu trebuie să ții pasul cu el. Dacă tu nu te schimbi și nu ții pasul cu el, vor apărea crizele. Dar cel mai important este că atunci când tu te opui schimbării, tu devii opusul tău. Dintr-un om de succes, un om bun, devii exact opusul. Noi trebuie să, opunerea la schimbare ține mai mult de ego. Ego care este zidul dintre noi și Dumnezeu, dintre noi și noi, dintre noi și sinele nostru interior și succes. Și atunci e bine să-l controlăm, să-l dăm la o parte și să ne schimbăm. Da, tu spuneai la începutul după amiezii că ai fost un copil de 10. Așa. Păi de aceea am vrut să văd unde e mama, da. Am fost un copil de 10. Cum? E pe aici. Este aici? A ajuns? Uite, o iubesc, mă, mama. Da, de ce a fost rău să fiu un copil de 10? Ce nu a fost bine în treaba asta? Nu știu dacă a fost greu să fiu copil de 10, însă cred că distanța între iubire și opusul iubirii este foarte mică, între grijă prea multă și grijă prea puțină, iar iese o linie fină. Eu mi-a plăcut acest lucru, am ajuns ok, dar nu cred că presiunea pusă pe un copil trebuie să fie pe bază de note. Pentru că doamna Liana spunea ceva și o să o rog să spune când urcă pe scenă, e o vorba cuiva, ce înseamnă nota? Nota este opinia unui profesor despre cum memorează un copil ceva. În schimb, pentru mama a însemnat foarte mult. Am avut odată 42 temperatură și am fost la un concurs de istorie, o olimpiadă internațională pe care am câștigat-o. Și mama a fost foarte fericită. Acum, știți cum e, noi ne alegem părinții, noi suntem profesori pentru părinți, cred că și mama a învățat ceva, iar ei pentru noi, părinții pentru noi, mama pentru mine, ei sunt oglinzi, în care noi trebuie să ne vedem cum suntem mari, că putem, că suntem suficient de buni, că merităm mult, așa mai departe. Părinte de nota 10, vezi, și am folosit și eu și doamna Niculina, părinte de 10. Deci e bine să fii și de 10 totuși. Perfect. Dar pentru tine. Așa este. Acum te întreb așa, ia această vorbă, domne, de când lumea există părinți și copii, de ce în ziua de astăzi părinții au nevoie de atâta îndrumare pentru a-și crește copiii? Ce e diferit astăzi? Câți copii ai? Nu am copii. N-ai. Dar ai fost copil, da? Am fost și încă sunt. Tu crezi că mama ta a avut manual de utilizare al Teodorei? Nu. Bun, deci părinții noștri când ne-au făcut, sau noi când i-am ales pe ei și am apărut, ei n-au avut un manual, nu? Și atunci cum ne-au crescut? Cum au știut? Cum au știut? De unde au știut? Tot de la părinții lor. Și uite, așa se transmite din generație în generație un mod de a crește copii. Părinții au nevoie de îndrumare pentru că și ei, noi suntem toți copii, noi avem copii interiori, chiar dacă suntem adulți. Și noi, exact cum ai spus tu cu lumina, noi avem deja cunoașterea noi. Exact ca și la copii, noi nu trebuie să aducem nimic din afară să punem înăuntru nostru. Pentru că noi doar trebuie să ne redescoperim. Da? Că aici este lumina, înăuntru. Bun, am vrut să mai fac o comparație. Vorbeam noi ieri. Ce ne împiedică pe noi sau ce ne împiedică să ne dezvoltăm, să aflăm lucruri mai mult? Liberul arbitru, nu? Că vorbeam. Ce înseamnă liberul arbitru? Hai să ne gândim. Uite, hai să ne uităm la aceste flori. Aceste flori, sau orice copac, orice muscă, orice vrăbiuță, crește la maxim de potențial cât îi permite mediul. Maxim de potențial. Noi, în schimb, avem de ales. Și nu ne trezim, muncim, mai mințim, mai acoperim, mai tragem chiulul, nu citim, adică, nu știu, nu alegem calea noastră. De aici apar și crizele. Dar pentru că noi avem liberul arbitru. Asta ne face pe noi totuși ființe superioare. Și mai vorbeam ceva de liberul arbitru, cea mai bună reprezentare a lui este degetul
de pe Capela Sixtina, nu? Unde Dumnezeu stă cu degetul întins la maxim și Adam stă cu mâna așa un pic și cu degetul îndoit, încă nu știe dacă să atingă pe Dumnezeu. Asta este lupta noastră de zi cu zi. Să vedem dacă reușim să-L atingem pe Dumnezeu, adică pe noi, că El se află în noi. Da, așa este. Vorbim despre Dumnezeu și știm că este un bine pentru noi și de multe ori ne este frică să mergem către acel bine. Pentru că suntem învățați, apropo de discuțiile noastre de ieri pe mașină, în drum spre Brașov eram eu, vorbeai despre pilotul automat, care nu ne permite de cele mai multe ori să ne recunoaștem, să ne acceptăm, să ne dezvoltăm, pentru că trebuie să îndeplinim foarte multe sarcini în fiecare zi. Și în acest cumul de sarcini zilnice, relația părinte-copil de foarte multe ori are de suferit. Absolut, absolut. Pentru că ni se fură atenția, cum am făcut acel test. Atenția noastră este zilnic furată, se luptă, atenția noastră se mută între viața noastră interioară, între emoții și gânduri și stimulii exteriori, în loc să fim observatorii ei. Și uite așa, cei mici spun că ei nu ar fi suficienți de buni pentru părinții lor și de aceea părinții nu-și fac timp pentru ei și apar alte, să zicem, blocaje, alte bariere în evoluția lor ca adulți. Spune-mi, te rog, există evenimente de genul acesta în toată țara. Da. Sunt foarte mulți speakeri, unii mai buni, alții care sunt la început de drum și care fiecare reușește să își atragă grupuri de oameni. Până la urma urmei, din aceste grupuri de oameni fac parte și acele persoane care trec din conferință în conferință și care nu transformă cu adevărat nimic în viața lor. Ce e diferit astăzi aici? Ce este diferit în acest concept? În primul rând, faci și ce simți. În al doilea rând, când alegi ceva, având în minte că ai liberul arbitru, nu? Ar trebui să analizezi un om sau o conferință sau un lucru sau o acțiune pe baza rezultatelor. Eu când m-am întâlnit cu Marius Moga, m-am întâlnit cu el pentru prima oară datorită respectului și genialității lui. Deci asta m-a atras, că puteam să aleg pe altcineva, dar așa a fost să fie. Apoi când am întâlnit cu doamna Nicolina, la fel. Ce să mai spun de rezultatele doamnei Nicolina? Ce să spun? Că stăm până poi mâine, nu mai plecăm. Da. Prindem aici ziua de luni când se întorc brașovenii. Deci, întotdeauna trebuie să alegem pe bază de rezultat, de fapte. Pentru că în spatele vorbelor ar trebui să stea întotdeauna faptele, acțiunea. Apoi, noi împreună, acești 3 oameni, am ales speakerii, pentru că puterea parenting stă în valoarea cunoștințelor speakerilor noștri. Și atunci am ales acești speakeri pe baza iubirii lor de frumos, de cunoștințe, de educație. Sunt doar oameni excepționali, sunt absolut excepționali. Haideți să-i aplaudăm, vă rog frumos, pentru pe speakerii parenting. Vorbeai înainte să mă întrebi de modul în care am ales sau cum aș recomanda oamenilor să aleagă, vorbeai de copii și de faptul că ei cred că nu sunt suficient de buni. Și vreau să vă fac așa un mic manifest, să vă spun că este măsurat la nivel internațional, național și am măsurat și eu personal în ultimii 2 ani și jumătate la nivel de Academie NBA Kids. 88% dintre copiii noștri cred că nu sunt suficient de buni. De ce? Asta spun și o voi spune la fiecare eveniment, cu riscul de a mă repeta. Dar suntem în Brașov, aici n-am mai fost. Pentru că ei au o mare putere. Cea mai mare putere a copiilor noștri și a noastră când am fost copii este unicitatea. Tu când ești unic, nu mai concurezi cu nimeni. Mie nu mi-e frică că tu îmi furi postul de prezentator, pentru că eu concurez cu mine, nu cu tine. Eu trebuie să fiu mai bun decât mine cel de ieri și îmi pun un obiectiv cine vreau să fiu mâine. Dar în momentul în care suntem comparați ca și copii, când suntem etichetați, criticați, pusă presiune, nu mai spun violență verbală și nu mai spun cea fizică, în momentul ăla noi nu mai suntem unici. Și ne pierdem iubirea de sine și respectul de sine, avem goluri și încercăm să le umplem din exterior. De aici apar multe, dependențele, în primul rând de validare, de ecrane, de droguri. Va veni cineva care ne va și spune câteva cuvinte pozitive despre așa ceva. Bun, acum, cum facem noi să fim iarăși părinți de nota 10? Haideți să stăm lângă copil, pentru că
atenție, nu există greșeală mai mare. E mai rău decât să-l cerți, să-l critici, să-l etichetezi și așa mai departe. Mult mai rău este să-l protejezi la infinit, să te duci în fața lui și să-i dai la o parte obstacolele, pentru că atunci când vine în viața reală, el se va împiedica de orice pietricică de pe drum. Și atunci noi trebuie să fim lângă ei. Ne-am pierdut un pic empatia. Doamna Ana Băiescu ne va spune un pic pe baza imago, terapiei imago, ce înseamnă să asculți un om, să-l înțelegi, să-l vezi, să-l auzi. Bun, te ascult și îmi dau seama că acest eveniment nu condiționează pe nimeni, adică nu trebuie să fii neapărat părinte ca să fii aici. Și informația de aici nu este doar pentru părinți, pentru că cu toții cred că avem nevoie să ne liniștim, să ne reîntoarcem la valorile cu care am venit în această lume. Și de ce vă zic treaba asta? Pentru că simt că și mie mi este de folos, poate într-o viitoare șansă de a fi mamă, sau poate nu, pentru că nu cred că este un imperios necesar să devii părinte, însă cred că este important să fim oameni, pentru că s-ar putea să avem pe lângă noi părinți și copii care au nevoie la un moment dat de o vorbă bună. Cred că nu doar calitatea de părinte îți dă dreptul de a da sfaturi celuilalt într-o relație părinte-copil, ci calitatea de om, în primul rând. Cu ce plecăm astăzi de aici, Răzvan? Plecăm cu ceva concret, ca imediat ce am făcut un pas în afara sălii, să reușim să ne transformăm viețile? Eu zic că noi vom pleca de aici cu cel puțin o idee pe care să o aplicăm. Vom pleca cu mult mai multe idei. Dar vedeți, este așa, avem noi o mică provocare ca români să gândim mult și să amânăm, să fim perfecționiști. De ce facem asta? De ce gândim mult și amânăm? Este ceva și genetic și timpurile prin care am trecut acum câteva zeci de ani și așa mai departe și uităm să acționăm. Deci sigur vom pleca cu multe idei de aici, este bine să plecăm cu câteva și să aplicăm măcar una. Pentru că acțiunea va schimba totul, nu? Acțiunea, vorbeam cu doamna Niculina în direct la Radio România Brașov, cărora le mulțumim foarte mult, vorbeam cât de importantă este acțiunea și cum schimbă totul în succes. Totul schimbă. Deci, pe lângă acțiune mai este ceva foarte important, cu care, uite, și cu asta putem pleca de aici. Nu știu cum să zic, faptul că noi nu trebuie să ne speriem niciodată de faptul că putem să greșim. Dacă nu greșești, nu poți să fii creativ, nu poți să realizezi lucruri mari. Eu am tot zis, dar n-am reușit încă, vreau să lansez o carte pe care am denumit-o Problemele, sursa noastră de putere. Deci pe lângă acțiune aș mai recomanda ceva. Nu vă speriați de probleme, de eșec, de greutăți. Acestea sunt profesorii noștri. Și învățați și copiii la fel, să le primească ca pe lecții. Doamna Niculina mai spunea ceva ieri, foarte interesant, și am notat să spun sigur astăzi. Nu este importantă destinația, este important să ai obiectiv pentru că ai traseu, ai direcție, da? Dar nu este mai importantă destinația finală, obiectivele noastre, decât călătoria. Cât de frumos! De ce? Pentru că doar în timpul călătoriei noi învățăm lecții. Dacă nu suntem focusați doar pe punctul final, am pierdut toate lecțiile. La fel ca și în acel triunghi al dramei, salvatorul, abuzatorul și victima, când tu faci pe salvatorul, și mă bucur că încet ies și eu din această postură, de fapt tu furi lecțiile oamenilor. Să fim salvatori doar pentru oamenii care ne cer ajutorul. Te întreb la final, dacă te uiți la tine acum 10 ani, 15 ani, ce e diferit? Fața. Fața, așa, kilogramele, așa, altceva? Nu, așa, mindset-ul. Mindset-ul, mentalitatea. Cum e el astăzi? Spune-mi, definește-l un pic, prin comparație cu ce era în trecut. Am înțeles că totul este posibil, că eu pot, este fraza cu care se poate trezi orice om de dimineață și trebuie să se trezească, că nimic nu este imposibil, nici pentru un copil, nici pentru un adult, când tu crezi. Pentru că limita noastră în a obține orice este credința. Imaginația noastră este imensă, putem face absolut orice. Credința că noi suntem suficient de buni ne oprește să realizăm multe lucruri. Dar asta a fost înrădăcinat din primii 7 ani de viață, sper ca cineva să vorbească despre ei, când ni s-a cartografiat creierul, și al nostru și al copiilor. Vreau să vă mai spun ceva pentru copii, cât mai avem? 2 minute. 2 minute. S-a făcut un studiu și l-a făcut, am să nu mai spun, dar l-a făcut NASA. Și au luat a luat 5.000 de copii, au vrut să testeze genialitatea.
Și genialitatea au ajuns ei la o concluzie cu mari savanți că de fapt înseamnă a rezolva probleme prin ajutorul creativității, imaginației și inspirației. Asta fac toți copiii. 98% dintre copiii de 5 ani, acei 5.000 de copii pe care i-a testat, erau geniali. La fiecare 5 ani i-a testat din nou și din nou și din nou. La fiecare 5 ani, la primii 5 ani, la 10 ani deja mai erau 30%. Când aveau 15 ani au mai rămas 12%. În viața de adult au rămas 2%. Deci, de la 98% copii geniali, au ajuns 2% adulți. De ce? Pentru că noi părinții odată punem pe aripile și pe spatele copiilor niște ghiozdane grele și le numim educație și le cerem multe lucruri care de fapt de obicei sunt frustrările și neîmplinirile noastre. Haideți să-i lăsăm în vocația lor. Plus că apoi vin ceilalți programatori al minții copiilor care sunt școala, social media, nu știu, religia, mediul în care stau ei, lucruri, oameni și locuri. Lăsați copiii, ajutați-i să-și prindă pasiunea la loc. Ajutați-i să fie în linie cu, dacă vrea să fie fotbalist, să fie fotbalist, dacă vrea să fie pictor, să fie pictor. Ajutați-i să-și prindă vocația și să se ducă, pentru că așa stau în valorile lor. Și lăsați-i creativi. Domnul Colceag, și cu asta închei, a spus pe scena Ateneului, pe noi părinții, dacă cineva încearcă să ne mângâie, se taie. Am devenit tăioși. Haideți să fim mai blânzi și cu noi și cu copiii noștri. Haideți să fim, pentru că sunt profesorii noștri. Vă mulțumesc foarte mult! Mulțumim tare mult! Vă mulțumesc mult!